Hei yo, salut și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft. Sunt alături de Fabian. Da? Nu știu, înainte mi-am dat crash și am vrut să primești, mi-a dat crash și am strâns 6 diamante și cu ăsta de aici... Fuck. Ce prost. Nu pot să iau cubul ăla, bă. Ăla de diamond. Care era aici. A fost ca un diamond. Bă, taci-mă, că nu știu ce vreau. Așa. Și facem 9 diamond. Avem 15. Bun, și m-am reîntors. Și, din păcate, ce am vrut să vă spun, trebuie să-mi fac și mie loc de un fat. Oh, fuck. Dar tu, cum... Adică cum, adică cum? Taci-mă. Asta e. Sau cu ăsta. Mai sparg 3 de-astea. Hai, ajută-mă și tu să sparg. Hai, nu știu. Știu ce le faci. Să mare scotură camera. Hai, eu făceam cu sabia, mă. Prost. Apoi nu mai am nevoie de ajutor. Nu mai am nevoie de ajutor, gata. Nu, am dat cu sabia, Și pun și torța asta aici, dar am și... Gata? Bam, bam. Eu, bă, ai o mină de asta în jos. Da, mă, eu am pus și scană, știi? Și când merem să căutăm diamond? Hai, acum. Na, hai, vino pe gaur. Uite, am mai niște căuți. Hai pe gaura aia. Da, știi, dar eu am făcut-o. Căul. Foarte mult căul. Da. Uite iron. Iron? Da, uite aici, îl iau eu acum. Ia acum. Uh-oh, ce e jos, ce e... Au. Vezi că am căzut, nu pot. Vino și tu jos. Și lasă să fac, bă, dar nu mai am lemn. Lasă să bă, să facem. Am eu lemn. Stai să pun aici multe torțe ca să știu că aici trebuie să urcăm în sus. Ăla nu? La semn. Uite, bă, iron. Unde? Aici. Las că le iau eu. Următorul iau eu, să știi. Dar nu mai pleca. Că poate vine... Tu ținem de 6 cât eu iau astea. Că poate să vină un creeper să mă bubuie. Tu n-auzi? Nu, stai, mă, dă-i în jos. Dă-i în jos. Unde ești? Uite aici, uite, spatele. Nu, stânga sau dreapta? Uite aici. Spate. Unde ai luat tu ăla? An. Tu? Răzești? De unde ai luat tu iron? A, uite-te. Hai să mai rămâne. Aici. Nu, hai. Dă-i în jos. Nu, hai. Stai că mi-a torse. Am 2 stacuri. Oh, fuck. Stai să mă duc să opresc apa. Stai aici de 6. Ia, vezi că opresc acum și vezi că era un iron în spate. Spate, unde? Era iron în spate. Uite-l aici. Creeper. Unde? Creeper. Mamă, ce e aici? Nu știu, dar am auzit ceva. Un zombie. Ai auzit? Da. Stai că e te apăr. Aici, Te văd. Hai că te apăr. am fost. Hai că vine. Opa, am căzut. Bă, da. Pe mine mă sperie. Hai să mereu. Auzi? Uite. Unde? Uite aici. Iron. Nu lua, las că... Hai să omorăm întâi zombie-ul ăla, că pe mine mă cam sperie. Ține tu cu sabia. Uite, găsește. Uite, Uite, mă. bă, dacă mă sperie. Hai el aici. Zombie? Ah, da, uite-l. Dar nu pot să mă da. Bă, paralelipipedile. Uite aici. E pui. Bă, uite aici, bă, sus. Uite! Spawner! Ești prost? Uite, bă, pum. Uite. E ăla. Bă, uite aici. Cufă. Uai, și are de ăla. Are metal. Hai că am găsit spawner! Uite! Încearcă să rămâi în viață. Că e spawner! Hai grijă să nu mori, te rog. Mai ai viață. O, și cât te omora, și câtă viață mai ai. Bă. Dar lasă, nu lua nimica. Păi. Vezi că te bate unul. Hai sus, repede.
N-am nimic. Păi sparge. Avem spawner. Avem 8 spawner. Cum fai, Ufă? Lași-mi mie ceva. Am dai tu? Da, păi am luat aia pentru făcut arc. Da. Pâine, uidă, praf de pușcă. Mamă, frate. Am jucat o țără cu hack, recunosc. Pentru că era chiar șmecher că am găsit un spawner. Da, știi, uite. 5, uite, stai. Am luat tot. Și tot, eu iau cufărele. Omoară, mă, că-ți dă de alea. Ce? Nici Nu, pleacă de acolo, nu-l sparge, pleacă de acolo. Hai, iau ăla. Și ce mi-a dat? Nimica. Bă, vine zombie. Oai, ce bine că mi-ai zis. M-am uitat și o țără la tine. Scuze. Cât nu ție, la zombie. Nu, hai să ne întoarcem. Nu lasă spawner-ul. Hai să luăm iron-ul. Eu am coborât. Hai încoace. Unde, mă? Ești aici. Am pe aici. Pe aici. Dar am căzut. Unde ești? Hai să-mi dau fly. Hai mai jos. I believe. Vrei? Acolo, bă. Uai, cât ai, mă. Stai că vin eu să-l iau. Ia-l tu și Pe unde ești? Uite-te. Mă vezi? Nu. Uite-mă. Nu te văd. Uite-te. Nu te pot Uite aici, vedea. scoate-l. Nu te pot zări. Așa. Uite, Oricum te-am văzut. Păi pune și tu torțe, n-ai? Na, stai că-ți dau eu torțe. Îți mai dau și eu torțe. Vino. Hai, măi, ce tare, stai. Bă, vino încoa, Fabi, ia torțele de acolo. Mă, eu am acum 64 bani care tot. Uai, ce tare, mă, fratele, mai viu? Nu, las că eu acum. Băi, tu ai mâncare? Asta e că am eu pâine. Am de asta. Pâine de asta, știi? Da, și ai mâncare. Stai că eu am pâine. Ești pe ea sau ce? Am o pâine. Ce tu, nu știi să mănânci? Nu. Uai, bă, deștept-o. Ce? Dă-i, puneți-o. Ție apăsat. Da? Hai, acum am de alea, vezi? Îți dă regeneration, dă și mie, ține, dropează-mi și mie de ăla. Ca să-mi dea și mie regeneration. Îți dau? Da! Uite, hai, îți dau unul. Dă-i unul, Îți dau amândouă, n-ai cum. Uite aici lângă lumânare. Lasă-mă că eu iau iron. Tu nu vezi, Nu știi? te trebuie, ia. Ba, da! Dai și mie. Unde o faci de ce? Da, eu nu mai știu unde e casa. Lasă. Mui. Da, mă, mor tu. Uai, e ceva jos. Ce ai făcut? Nu știu, am căzut. Uai, ceva aici. Stai, stai să fac ceva. E zombie. Nu. Mai mulți. Da, să vină mai mulți, că e mai fain. Ui, nu, stai că eu am căzut. Bă, dar de ce ai sărit? De ce? Păi tu nu poți să zbori. Nu, nimic, îl fac. E aici ceva. Bă, cineva. Eu. Aici, jos de jos. Unde fiu? Nu. Nu știu. Păi s-a fost, mă, nu mai știu. Uai, uite, a fost tu pe aici, da. Uite, văd lemnele, a fost tu pe aici. Uai, cât ai, mă, ești nebun. Hai să luăm. Uai. Să cobor. După aia ne întoarcem acasă. Da, și facem mai mult. Ceva mai mult. Nu luăm și de asta, adică lasă am eu. Iau mult. Deci ce trebuiască să fac? Unde ești? Da, să terminăm episodul ăsta și o să fac ceva. Uite. O să trebuiască să fac. Uite, ca pe aici. Am luat și unul. Îl mai zic pe aici, o să le iau. What? Cel mai mare bug de pe pământ? Nu chiar. Holy. Deci, what the fuck? Sparg fier. Mersi. Uite, acolo. Ia-l-te. Mai ești aici, jos. Nu, bun. Și cam atâta cu acest episod. Eu am fost Răzvan, el Fabian. Aur? Nu, stai că nu l-o prim atunci. Pune și tu torțe. Că îl iau eu. Uite-l aici, bă. Pe bine că îl pui și tu fix aici. Las că e de folos. Tu ține-mi de 6. Uai, am mai găsit și lapis lazuli. Ia-l, dacă ai ternacop de iron. Ai, cum să n-am mai alt, dar nu. Îmi fac. Eu mă mă duc aici, poate găsesc diamond. Da, diamond am zis bine.
E ăsta acolo, la lavă. Uai, uite acolo, lapis lazuli. Stai că vin și eu. Dar tu unde ești? Dar n-ai pune torțe, bă. Hai, fii, am uitat. Aici, la aia. Unde? Unde e, mă? Tu minți. Minți. Nu mă vezi. Nu, dar tu minți. De ce? Stai, Nu, serios, dar nu-l văd. Unde e lapis lazuli? uite acolo. Stai. Sar, direct. Ah! Bă, sar, bă, ieși afară, ieși. Am noroc că pot să zbor. Dar ce, ești pe ăsta? Da. Ce, ești pe ăsta stâng? Iau eu? Nu, păi nu lăsați aici. Da, vede. Ce ești pune să Gata, uai. Uși. aici am foc. N-am foc, mă rog. Ești prost? Era Era unul, știi, de ăla, unul de ăla de fie Uite, gold. Ce vrei? Gold, aur. Nu știu ce înseamnă gold. Ba, da, Na bun, și cam atâta cu acest episod. Eu am fost Răzvan, el Fabi. A, ba nu, stai că mai este lapis lazuli, nu închid încă. Nu știu, bă, dar când vreau să închid, mereu se întâmplă ceva bun. Stai. Oh, dar pune torțe. Hai că eu zbor. Nu pot. Știu, bă, nu știu de ce. Oh, dilău. Oh, băi. Mersi. Mă duc să opresc apa cu mine. Să pune torțe. N-a cam oprit-o. Am cel mai mare mag de pe viața pământului. Sparg fierul cu fier și abia se sparge. Nu, hai. Da, nu, hai să mergem înapoi acasă. Și cam atâta pentru acest episod. Eu am fost Răzvan, el... Bă, ia altul. Și atâta, eu Răzvan, el... Fabi. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa!